E mare aici, bă, băiatule, la DM-ul ăsta. Băi, prietenașii mei scumpi și dragi, cum a zis Petrișor, mi-a luat niște batoane proteice. A luat o randea Petrișor, dar și lumea care se uită la el, deci nebunie mare cu omul ăsta. Sper că v-a plăcut ultimul clip cu... Era o babă mai devreme, n-am vrut să zic așa, dar s-a urcat într-un Fiat Punto. Dar faza e că a proptit ușa de ușa mea. Se mai și uita și a râs puțin așa, și că las că n-are nimica. Bine că n-a împins-o, adică n-a trântit-o, doar a proptit-o și după aia s-a urcat în mașină, s-a hârjit așa. În fine, sper că v-a plăcut ultimul clip cu acel S4D. Hai bă, vărule, mai pleci cu acest coteț frumos, cu S4-ul de America. În acest video am să las și vreo 2-3 minute, 5, nu mai țin minte cât am filmat pe acolo, și o să vedeți mașinile pe care le aveau dânsii. Totul să le vorbesc frumos. N-am de ce să... Acum nu e prost ăla care cere, e prost ăla care dă, sau cum se zice. Dacă vrei să-ți cumperi mașina, în fine. O să las, cum am spus, câteva cadre acolo, să vedeți cam ce mașini avea. Deci doar mașini șmechere, doar mașini premium, mașini, mare parte BMW-uri, aveau ceva Porsche de fapt 1. Ce aveau un buggy de la, sau cum n-ai să spun, un Jeep de la Hummer, ceva de gen, nu știu, mașina, adică de adrenalină, de teren, dita mai roțile, adică aia mașina, nebunie. Aveau câteva Dodge, cele cu cabină, cu, cum să le spun, mașini americane, frate, și cu motor Hemi, era una dintre ele care aveau motor Hemi. Așa, și tot uitându-mă pe internet, așa, revenim la problema noastră de la trecut pe roșu, trec și ăștia pe roșu aici, mâncăm iar smetia, cum a zis Petrișor. Așa, tot uitându-mă, mamă ce frumos, tot uitându-mă pe internet, adică nu știu, mașina mi-a rămas în minte, într-adevăr, ce vreau să menționez este că ușile din spate erau foarte ușoare, de fapt am spus și în primul clip video. Și din ce m-am mai documentat și am vorbit cu băieții, ușile nu erau originale, adică mult prea ușoare, erau aftermarket, cred, în partea aia se poate orice, Latvia, Polonia, deci în mare parte dacă vreți să-ți iei toată partea față de la o mașină, că a fost accidentată sau mașina ta, nu o poți să o repari pe casco, nu poți să-i faci ceva, că intri pe Allegro, intri pe eBay, pe eBay sunt puțin mai scumpe, că în mare parte vin și din România sau bine, sunt cam din toată Europa care postează. Dar pe Allegro le găsești mai ieftin, să zic. Nu foarte ieftin, dar în mare parte sunt puțin mai ieftine față de ce găsești pe eBay. Și acolo găsești cam tot, pentru că polonezii sunt băieți deștepți. Dacă îți lipsește vreun bord, niște jante, ceva, le găsești pe Allegro. Glumesc, posibil să fie adevărat, nu știu. Așa, și am intrat pe adică am căutat pe Google. Bine, procedeul îl știu, m-am uitat la domnul GS Garage, cum poți să faci să-ți aduci o mașină cu daună totală economică din SUA. Deci un S4 ca ăla de vi l-am arătat eu, lei cu între 7-10.000. Dacă el a luat RS5, RS nu știu, a luat din 2022 cu 10.000 de euro, ăla cred că, în fine. Din ce am înțeles trebuie să-ți faci cont, să licitezi. Dar în mare parte, dacă, din ce a spus el, trebuie să ai undeva la 15.000 de euro puși deoparte ca să aduci o mașină de acolo. Adică începând cu 15.000. Posibil să dai 10, 12.000, 13.000, hai până în 15.000 pe mașină, depinde cât de mare e dauna. După care trebuie să plătești o grămadă de taxe, transport, taxe, nebuniți, ajungi în port în Olanda, de acolo trebuie să plătești ca să... De acolo trebuie să plătești, de exemplu, cum eu sunt aproape aici, aș putea să mă duc să o iau eu, închiriez sau găsesc la cineva o remorcuță și mă duc și mi-aduc mașina, să mă coste 200 de euro, să zic. Poate nu mă mai costă 700-1000, mă costă 200-300 de euro, motorina, să zic. Și după aia ți-o repar singur, îți cauți pe Allegro, îți faci alea, într-adevăr, după aia o să fie puțină bătaie. Adică e bătaie de cap, pentru că după aia trebuie să faci conversia din gen la tot sistemul. Nu mă refer conversia volanului, mă refer la tot update-ul, adică trebuie să-l faci din... Bine, cu un tester se face ușor, dar trebuie să ai testerul, trebuie să știe cineva. Faci conversia din US în EU, faruri tot,
Și da, trebuie să montezi chestii, trebuie să faci adaptări, după aia calibrări, trebuie să faci la senzor, la camere, la nebunii, la asistențe, la astea, adică nu e chiar așa ușor, dar totuși, căutând, am găsit niște informații și am găsit de unde poți cumpăra mașinile direct de la polonezi sau le iei deja înscrise, adică reparate, tot, nu mai trebuie să stai, dar vreau să zic de la oameni care poți să ai încredere în ei. Și am găsit un site chiar în Lituania acolo, adică ca un fel de reprezentanță, doar că ăștia unde am fost erau cam șmenari, dar în partea cealaltă, adică în ce m-am uitat eu, mașinile reparate ca la carte și au și mașini care sunt unfallfrei, adică nu au niciun accident. Îți lasă și seria de caroserie acolo, adică băieții transparenți, frumos, e seria de caroserie, cauți tot. Acum nu știu, din ce știu eu și m-am uitat la băieții ăștia pe internet care au fost și că în excursie la car vertical, cam pe acolo, prin Lituania este sediul ăstora, adică ar fi tare să fie mână-mână cu car vertical, adică știți? Și cam ce daună era să o șteargă ei din date, zic eu. Ar fi și asta o treabă, acum nu știu ce să zic, în fine, să nu ajungem așa departe. Cum spuneam, la S4 de l-am văzut eu, ușile pe spate nu erau, adică erau foarte ușoare. Bine, fețele erau ale mașinii, dar pe partea cealaltă, adică tabla, mă refer, băi, foarte ușoară, frate, adică nu avea nicio treabă cu... Se închideau, se tot, dar cred că dacă dădeai un pumn ieșea pe partea altă. Deci mult prea ușoare erau. Dauna ați văzut-o, n-a fost afectat motorul, dar de România, Buzău, bravo, vărule! Și da, mașina mergea bine, de ce să mint, doar că, ce crater era aici, bă, băiatul, doar că posibil pe viitor să apară posibile daune, posibile erori. Cum spuneam, volanul era mult la dreapta. Când i-am spus, adică tu n-ai cum să vinzi o mașină ca aia, să ceri mulți bani pe ea, dar să vină unul să facă probă de condus și să stea volanul la dreapta. Ori era o problemă serioasă, care chiar dacă îi făceai geometria, posibil îi făceai geometria, volanul drept, dar roțile, dar mașina pleca în altă direcție. Nu știu, nu vreau să bag mâna în foc, dar m-am mai gândit și la alte variante. M-am gândit, zic, bă, să-mi bag picioarele dacă nu-mi caut un motor. Deci îmi caut un motor la 3.0 TFSI. Dar acum nu știu dacă merge, pentru că deci să iei motorul de 3.0, normal ar merge, că sunt caroserii gen de S4 Avant, adică sunt și de pe Europa, sunt rare, dar sunt. Sau dar pe America nu prea sunt Avanturi, cam rare. E un motor din ăla cu module, cu tot. Bine, module mă refer, cred că știu Aghereto și nu mai știu. Dar merge și diferențialul spate sport, adică să iei diferențialul, să-l schimbi. Cred că ar fi ceva de muncă, dar eu zic că s-ar merita. Măcar să faci o mașină 300, adică să iau motorul, un 3.0 TFSI din ăla, adică motorul complet, cred că se potrivește pe caroseria asta. Îl iau, îl montez, să vezi după aia ce S4 îmi fac all-road și Avant. Cum era, îmi spunea dată cineva că e RS4 GTI nu, ce dracu zic, mă, Golf GTI TDI. Zic, mă, de unde dracu Golf GTI TDI? Zic că nu există. Ai văzut tu, poate că au pus ăștia stickere, dar nu există, frate, GTI TDI. Zic, există GTD, poate. Nu GTI TDI. Și că, bă, lasă că am văzut RS6 TDI. Bă, frate, zic, alea sunt kituri, sunt nebunii. În fine, să nu intrăm în alte chestii. Cum spuneam, o să las câteva cadre. Aveam și alte idei în cap, dar le-am uitat. Dacă nu faci clipul, sau sunt mulți care își iau notițe și după aia învață și fac clipul respectiv. Aș fi vrut să merg aici la Audi să văd, dar cred că o să merg să văd ce mașini au ăștia aici, că am văzut că au adus și au pus niște balonașe acolo. Au ceva reduceri mari, rău de tot. Vând ăștia mașini căcălău acum. O să filmez, o să intru și o să filmez cu telefonul, pentru că dacă mă văd ăștia cu camera și cu microfon și astea, cred că sunt spion ceva și să creadă că sunt spion ceva. Asta aici, balonașe frumos. Faza este să nu știu la cât închidă ăștia și să nu mă închidă pe aici, pe undeva. Parchez și eu cu... Uitați aici, 4, o să o parchez și eu și o să le zic, vă, ricilor, vedeți, să nu mă închideți. Că vreau să mă uit la niște mașini. În mare parte sunt câteva care... Adică, de fapt, de vreo o lună de zile tot trec pe aici și văd trailere descărcând. Și bănuiesc că ceva mașini noi au adus, imposibil. Dar să vedem care mai sunt prețurile. Așa că o să filmez cu telefonul, nu vreau să
Scot camera. Și clipul ăsta o să fie la fel de lung, dar am văzut că cineva postase, de fapt în comentase și a spus că nu deranjează dacă fac clipuri lungi, că lor le plac. Sper să fie așa, mă bucur pentru lucrul ăsta. Ne vedem în curând. Ăla de Q5, nu mai țin minte. Și avea motor de 3.2 FSI. Oricum alea mănâncă mult, că oricum persoana respectivă mergea pe prima bandă cu 90 la oră. Nu știu dacă mergea pentru consum sau aia, dar oricum mașina arăta bine și doar am trecut pe lângă ea și am văzut deja scaune, coniac și alea, adică n-ai cum, frate, în America e altceva. De aia zic că ori aș vorbi cu GIS Garage, ori mi-aș aduce eu o mașină, nu știu dacă s-ar merita, că oricum o mașină bubuită o iei până în 10.000 de euro, 15.000, depinde dacă ți-ai vreun RS. Și într-adevăr, taxe vamale, după aia trebuie să-i cumperi tot botul eventual, ăla te costă vreo 12.000 de euro, depinde de mașină. Trebuie să ai tinichigiu bun, uite că trebuie să ai tinichigiu bun, trebuie să ai vopsitor bun, trebuie să ai... Dar cred că cel mai bine se merită să vorbești cu cineva care se ocupă de treaba asta, cum e GIS Garage, numai că trebuie să ai banii cash, trebuie să-i dai omului 15.000 sau cât îți cere la început pentru așa, ca să-ți spui ce mașină vrei, el o să-ți spună, uite, asta e mașina, tu ești de acord și după aia ți-o aduce. Numai că durează, adică trebuie să ai timp și răbdare pentru o astfel de lucrare. Adică vrei o mașină din America, posibil să dureze vreo lună, două până ajunge. Uite, bă, băiatul, ce mă enervează străzile astea aici. Trebuie să dai prioritate. Într-o seară m-a claxonat unul. Într-o seară mă claxonase unul aici, că domne, dar el venea cu viteză pe strada aia. L-a mers metia la trântă, cum a zis și Petrișor, scuzați-mă că vorbesc urât. Da, și cam asta este clipul, sper că nu v-am plictisit. Momentan aș vrea să fac clipuri, adică nu pot să fac alte clipuri, gen ar trebui cineva să mă filmeze sau să merg eu și nu prea am timp și așa că fac, zic, cum zice și GIS Garage, filmez din studioul la 4. Și într-adevăr, multe chestii acum n-aș mai prezenta, adică aș mai prezenta mașini, dar dacă vreți să vedeți mașini noi, cel puțin doar dați un search pe YouTube și acolo găsiți toate review-urile posibile, de la Lucian Pop, cu Lucian Popa, cu o grămadă, adică nici... Dar într-adevăr sunt chestii pe care, bine, nu pot să zic că Luci Popa nu le prezintă, dar căutam niște chestii, adică la anumite mașini și adevărul este că nu le găsești, chiar dacă persoana aceea, de exemplu, căutam S4-ul ăsta și Avantul chiar, și nu-l găsești, frate. Și dacă îl găsești, nu filmează motorul, nu filmează multe chestii. Și tu chiar vrei să le vezi. Spui, bă, o fi fost lipită mașina aia care vreau să o cumpăr. Și vrei să vezi detaliul respectiv. Și nu există pentru că mulți nu-l filmează. Și de-aia zic, bine, câteodată e bine să... cum e bine, adică aș vrea să filmez mașini, dar până la urmă mi-am dat seama că zic, bă, nu mai are niciun rost să mai filmez eu, că oricum sunt o grămadă care fac lucrul ăsta și așa că aș vrea să fac altceva, adică să filmez alte chestii, să plec în excursii nebune, dar nu am timp. Dacă mi-ar permite timpul și aș avea și atât de mulți bani, ar fi ok. Cam asta a fost. Eu am fost Victor, vă mulțumesc și ne vedem în următorul clip video cu tube-ul pe care am să-l trec sau nu am să-l trec. Și dacă nu am să-l trec, știți foarte bine de ce și am să vă spun care ar fi fost problema. Am să las câteva cadre cu frânele și cu chestia din spate ca să-mi spuneți ce părere aveți. Zi frumoasă! Deci, cam așa arată discurile. Iar plăcuțele, nu știu dacă pot să ajung acolo. Deci plăcuțele încă n-au ajuns la ultima chestie, au o formă așa, aveți, o distanță, ca și noi. Iar pe spate, ceea ce vreau să vă arăt este acolo. Să focuseze camera. Acolo. Iar arcul din partea stângă în video nu se vede foarte bine. Este puțin decalat de acolo, din partea aia, după oala aia de plastic și pe chestia aia. Deci din stânga de acolo el vine puțin, uitați chiar aici unde e crăpat, cum ar veni, forțează cumva. Iar în partea aia, în partea asta, nu are nimic, este ca și nou. Și de aia zic, frica mea este acolo, acum nu știu. O vedea mâine.
Așa, continuând povestea, cum spuneam, am găsit acest S4 pe TikTok, îl posta cineva. Mașina șmecheră de altfel, full, piele, tot ce vrei, lipsesc de fapt doar farele cu Matrix, în cotieră nu avem încărcare wireless, dar nici nu mă interesează. Doar ca să știți, ca chestie pentru început, mașinile astea toate de aici sunt import America, ceva gen cu face GS Garage, doar că băiatul de acolo arată cum le repară, ce le face. Din ce am înțeles și ăștia ți arată, dar doar la fața locului. După Fax Car, n-am înțeles cum. Și am venit acum să probez aceste S4 și eventual să-l și cumpăr. Mai exact să-l finanțez, pentru că costă o grămadă de bani și nu mai am bani să cumpăr eu o mașină ca asta. Mașina mea e undeva acolo, dar în mare parte au decât mașini șmechere, mașini full, mașini cu mulți cai, mașini pe benzină, rar găsești un diesel. Și mașina asta costă 35.000 de euro și are tot ce vrei. Acum problema este că vreau să-mi arate cum a fost reparată, ce a fost reparat la mașina asta. Eu m-am uitat puțin pe dedesubt pe asta. Unica problemă sau chestia de care mă tem eu este să nu fi fostă inundată, ceva de genul, că dacă e inundată nu are niciun rost, adică la revedere vârlă. Și uitați ce mașini, mai este A5-ul ăsta și în mare parte au doar mașini șmechere. Mercedes pe partea cealaltă, ăla e SQ5-ul care l-am filmat la început. Uitați aici, M2 cred, sau M4. Uitați aici, altă mașină, deci aici au doar BMW. Și din ce am văzut eu pe stradă pe aici, numai mafios stricăutați cu Rolls-uri, cu nebunii. Stai să nu fie de aici ăsta. Așa, cum spuneam, doar mașini super au ăștia. Au și un seria 8, din ce am văzut înăuntru acolo au și mașini noi, puțin kilometri, adică noi, cum spun ei, au vreo până va într-o 1000 de kilometri. Uitați aici, Jaguar, Mercedes. Trecuse unul cu un Rolls, se uita pe aici, să nu fie patron, ceva, nu știu. În mare parte sunt mulți care nu te lasă să filmezi. Uitați aici, M4, pe ăsta-l văzusem și spunea că pe spate a avut o daună undeva aici, că aici, atunci intrasem pe live și văzusem M4-ul ăsta și după aia a zis că are un S4, SQ5, deci că a fost o daună mică aici pe spate și că totul e reparat, curat. 440, seria 4, ăsta tot cred că e seria la GT-ul sau numai sau seria, nu știu. Nu știu, chiar nu cunosc asta, dar ăsta S4-ul ăsta e fenomenal, deci eu pe ăsta am venit să-l iau. M-am uitat puțin pe dedesubt, mașina are doar 38.000 de kilometri. Ce m-a frapat acum uitându-mă pe dedesubt e prea multă rugină pe evacuare. Acum nu știu ce să zic, dar cum spuneau, au doar mașini șmechere, uitați aici. Mai este benzinarul ăsta de 2.0 și ăsta ar fi ca lumea, doar că ce nu-mi place la el, ce nu-mi place la benzinarul ăsta, la A5-ul ăsta, este, de fapt sunt farurile, cred că sunt cu xenon, dar nu cred, și nu e nici 4, deci 252 de cai, dar nu e 4, așa că ăsta e ce trebuie. Eu după ăsta am venit, dar inițial când am vorbit cu cel de aici, vorbisem pentru SQ5. SQ5-ul costă puțin mai mult și are și mai mulți kilometri. Într-adevăr, e mai mare, e mai mult spațiu, dar am zis, băi, nu, las că mai bine iau S4, mai micuț. Vă dați seama, 3.0 benzină, te rupe. Și uitați cât de bine arată și SQ5-ul. Deci foarte, foarte bine arată. Cu inserții de carbon, cu tot ce vrei. Și doar pe chestiile de America poți să vezi că oglinzile astea, dar nu toate retrovizoare, cel puțin la SUV-uri. Are scrisul ăsta că obiectele din oglindă sunt mai aproape decât par și e ca un fel ca oglinda retrovizoră din interior, adică îți face zoom pe ele. Dar uitați aici, ce buggy, ceva de genul, uitați-l ce ca lumea arată. Nu vezi așa ceva prin Germania. Deci ăsta chiar că e șmecherie. Uite și calul de încărcare, cred că e hibrid ceva sau nu știu. Tot geram aici, uitați. Mamă, frate, câta cotieră are asta. Mamă. Oricum, nu o să stau să vă spun prețurile, cam astea sunt mașinile de aici de afară. Mercedes, aici e SQ5-ul, Alfa Romeo, am văzut că și asta e șmecheră, motor de 2.0 parcă, sau de 3, nu mai țin minte. F-Pace-ul ăsta are vreo 381 de cai, au și un Porsche, au acolo AMG-ul, aici au 4, Dodge Ram, 1500, Hemi, mamă, ăsta e Hemi, frate. Uitați aici, Hemi,
Dar aștept să deschid ăștia acum la 10 ca să văd care e baiul. Ne vedem în curând, sau cel puțin ne vedem pe traseu după să vă spun ce am rezolvat. Voi ce ați alege între SQ5 și acel S4? Într-adevăr, SQ5-ul, cum spuneam, este mai bun pentru că este mai mare, mai spațios și la portbagaj, dar aș alege S4 doar pentru că o să mă ajute puțin la consum. Deja văd spoilerul puțin aici bulit. Acum văd că s-a luat vopseaua de pe el. Oricum, plusuri și minusuri există, dar cum v-am spus, unica chestie, uitați aici, cred că a fost cumva revopse, nu știu ce să zic. Oricum, unica chestie, frica mea, este să nu fi fost o mașină inundată, că dacă e mașină inundată nu iau niciuna, nici asta, nici SQ5-ul, pentru că dacă e mașină inundată, te aștepți în fiecare moment să-ți pice câte un modul, pentru că se oxidează și nu și are rostul. Așa, din ce m-am uitat eu la linii, la dunci, la astea, par intacte, de-aia zic. Nu pare mare lucru. Ori să fi fost bulită în spate și doar atât, și reparată, dar vedem acum că au spus că arată pozele. Au pozele de pe Carfax, am înțeles, și ți le arată ei. Uitându-mă la mașina asta, mai cu atenție, până vin ăștia, până deschid aici, ce am observat eu, o singură chestie aici la ușa asta. Aici e puțin bulit, dar aici nu prea se pupă. Ușa e ieșită puțin mai în afară, puțin. Încă o chestie, parbrizul, nu știu dacă a fost schimbat. Chestia asta iar nu se pupă. Plasticul ăsta care se îmbină acolo, în partea asta, în schimb, e ok. Acum n-ai de unde să știi dacă a fost bulită pe partea aia, pe partea asta. Chiar nu se știe. Dar cum spuneam, interiorul e full. Ce lipsește? Autohold-ul și un cotier acolo, încărcarea wireless, dar oricum nu mă interesează că nici eu nu o folosesc. Sper să aibă Apple CarPlay, cel mai important. Jantele sunt puțin zgâriate, frânele sunt ca și noi și cauciucurile sunt puțin consumate, de fapt puțin mai mult, și sunt 245-35. Încă o chestie pe care am văzut-o acum, da, că te uiți cu ochiul liber, n-ai de unde să-ți dai seama chiar așa. Dar nu știu, roata asta din spate de aici, parcă, adică în loc să vină dreaptă, vine așa băgată în interior. Nu știu că stă mașina strâm, că asta nu știu ce să zic. În schimb, la BMW-ul ăsta sunt alineate. Bine, că o fi tracțiune în spate, pe spate întotdeauna roțile sunt puțin mai, anvelopele sunt puțin mai mari, sau chiar și jantele, nu știu sigur dacă la mașina asta. Oricum, ceva bube trebuie să aibă mașina asta. Eventual, dacă e să-mi placă cum merge și o ridic pe elevator, mă uit la filtrul de ulei să vedem cum e uleiul, că a spus că service nou și îmi place cum merge, atunci am să o iau. Dar dacă sunt multe bube, multe chestii, atunci arrivederci, am să mă uit la SQ5-ul ăla și dacă ăla mi se pare în regulă, pe ăla am să-l iau. Nu știu, Stelvio aia de acolo e de 2.0 parcă. Sunt și Mercedes-urile astea, dar mare parte sunt motoare de 2.0. Stelvio asta arată bine. Interior de piele. Oricum, cutie de la ZF, deci că e schimbător de la BMW. Asta nu are preț, ba da, 38.000 de euro. Wow! Și are motor de... Asta are puțin kilometri, are motor de 2.0 de 280 de cai. Da, mașini aduse după America, tati. Bubuite și reparate de băieți. Acum depinde cât de bine sunt făcute.